văzut și voi. Nu chiar așa. Cursa pentru un viitor verde. Protejarea mediului înconjurător joacă un rol cheie în zilele noastre. Tot mai multe resurse sunt afectate irreversibil, iar disponibilitatea acestora pentru generațiile următoare nu mai este sigură. Dacă nu ne schimbăm comportamentul acum, viitorul va fi mai puțin sigur și tot mai mulți oameni se vor lupta pentru resursele naturale din ce în ce mai reduse. La școală sau acasă, fiecare dintre noi este responsabil să contribuie la reducerea cantităților de deșeuri, refolosirea și reciclarea obiectelor de uz, respectarea normelor ecologice, când cumpărăm un produs și altele. Principala cauza poluării sunt sutele de tone de ambalaje